Da, și neaptă. Nu vă priește sala din Pitești, că și în campionat cam la fel au stat lucrurile. Cam așa se pare. Nu jucam foarte bine acolo. Crezi că e pierdută calificarea? Nu. 15 puncte nu cred că sunt. Nu e o diferență chiar așa de mare. Se poate recupera. E jumatea meciului, cum ar veni. Atul vostru ar putea fi faptul că jucați pe teren foarte? Da, putea fi natul, dar cred că trebuie să luăm meciul cu mai multe seriozitate, să fim mai concentrați pe toată durata meciului, nu numai la începutul meciului. V-au surprins cu ceva cei de la Pitești, nu mă înțeleg care, mă rog, sunt niște jucători care au jucat în această la ei. Nu cred că am fost surprinși. Ne-am pregătit destul de bine, cred, din punct de vedere tactic, nu cred că ne-a surprins cu ceva. A fost vina noastră, în mare parte. Ai fost cel mai bun marcator din meciul tur? Propui asta și pentru retur? Îmi propun să ajut echipa cât de mult pot. Bă, tu cum vezi acest retur? Acest retur